Pe mlădițele cele sfințite ale lui Hristos, pe râurile înțelepciunii care cu curgerea faptelor celor bune au veselit inimile credincioșilor, închipuind întrânsele râurile cele lin curgătoare ale raiului, pe sfinții Petru și Fevronia, ocrotitorii căsătoriei, să-i cinstim cu evlavie, plecând ramurile gândurilor noastre cu smerenie și înălțându-le mai apoi în cântări de Aliluia. Cu-ntreagă înțelepciune viețuind voi, sfinților Petru și Fevronia, dragostea cea duhovnicească dintre voi o ați întărit cu neîncetata rugăciune către Hristos, Cel ce a binevoit a vă arăta pe voi icoana iubirii, ziditoarea cetății mântuirii, pe care rugați-vă să o dobândească și cei ce vă cinstesc pe voi. Bucurați-vă, flori cerești ale luminii, bucurați-vă, legătură nestricată a iubirii, bucurați-vă, coline ale împărăției cerurilor, bucurați-vă, vase sfințite cu de lemnul înțelepciunii, bucurați-vă, peceții nestricate ale curăției, bucurați-vă, cei ce v-ați unit într-un gând spre desăvârșire, bucurați-vă, oglinzi sfințite ale tainelor Duhului, bucurați-vă, făcline stinse ale evlaviei, bucurați-vă, stele ce înfrumusețează bolta bisericii, bucurați-vă, pildă de iubire neclătinată de ispite, bucurați-vă că ați iubit viața într-o nevoință pentru adevăr. Bucurați-vă, sfinților Petru și Fevronia, cununa cea tainică a credincioșilor, bineplăcuți Domnului. Domnitor al ținutului Muro mai fost numit, prin pronia dumnezeiască sfinte Petru, ca să călăuzești poporul cel binecredincios către împăratul vieții, cel căruia cetele îngerești îi cântă neîncetat. Aliluia! Începutul domniei tale, sfinte Petru, a fost pus sub semnul unei cumplite neputințe a trupului, dar Domnul, în înțelepciunea sa de nepătruns, a îngăduit această boală, ca să te învrednicească de mare bucurie sufletească, ca unul ce ai aflat acum îndrăzneală către Hristos. Roagă-te să tămăduiască durerile noastre trupești și să ne unească pe toți într-o dragostea Lui desăvârșită, ca toți într-un glas să-ți cântăm unele ca acestea. Bucură-te că ai răbdat fără cârtire boala,
bucură-te că ai dus cu smerenie crucea neputinței. Bucură-te că prin scurta durere Domnul ți-a gătit veșnica bucurie. Bucură-te, ancora nădejdilor dumnezeiești. Bucură-te, întărirea celor cuprinși de neputință. Bucură-te, piatră nesfârmată a rugăciunii. Bucură-te, căci toată nădejdea ți-ai pus în mila Domnului. Bucură-te, vas plin de mirul tainic al înțelepciunii. Bucură-te, vrednic domnitor al muromului. Bucură-te, carte întru care s-a scris voia dumnezeiască. Bucură-te, a credincioșilor apărători în primejdii. Bucură-te că ne ajuți a ne păzi de cursele ispitelor. Bucură-te, Sfinte Petru, piatră neclintită a mărturisirii iubirii lui Hristos. Tulburarea bolii trupești ai primit-o fără cârtire, toată nădejdea ta punându-o către Hristos. Cel ce a auzit suspinurile tale în patul durerii și ți le-a alinat cu cântări de Aliluia. Unul dintre cei ce slujeau la curtea domnitorului auzise de fica unui prisăcar ce era foarte iscusită în vindecarea bolilor cu ierburi, chemată fiind în ajutorul tău, Sfinte Petru, cu dragoste a venit să te ajute, făcându-se pildă de bunătate celor ce o laudă cu cântări ca acestea. Bucură-te că înțelepciunea ta ai pus-o în slujba binelui. Bucură-te că ești numărată cu doctorii fără de arginți. Bucură-te, bunătate ce covârșește hotarele firii. Bucură-te că numai cu ierburi vindecai neputințele trupului. Bucură-te că ai căutat cu milă și spre domnitorul încercat în boală. Bucură-te că Hristos te-a luminat ca să-L vindeci. Bucură-te că cele cerești ai iubit mai mult decât lumea. Bucură-te că vârsta nu ți-a fost piedică spre virtute. Bucură-te că bolile trupului le biruiai cu iscusința ta. Bucură-te că și durerile noastre le risipești cu rugăciunea. Bucură-te că ți-ai mutat dorirea la cele cerești. Bucură-te, oglinda nevinovăției. Bucură-te, Sfântă Fevronia, înțeleaptă călăuzitoare către împărăția cerurilor. Cu frumusețea trupului și mai ales cu smerenia Duhului ai strălucit, Sfântă Fevronia, având pentru aceasta pururea asupra ta binecuvântarea lui Dumnezeu, căruia îi cântai neîncetat cu mulțumire. Aliluia! Cu multă milostivire ai fost îngrijit, Sfinte Petru,
de fiica cea înțeleaptă a prisăcarului și te-ai veselit cu Duhul, văzându-o pe aceasta împodobită cu toată virtutea. Dar și tu cu evlavie și recunoștință ai mulțumit Domnului pentru darul primit, iar noi îți cântăm cu mulțumire pentru mijlocirea ta pentru noi. Așa. Bucură-te că Domnul te-a luat sub aripile bunătății sale. Bucură-te că te-ai învrednicit de cercetarea milei dumnezeiești. Bucură-te că te-ai izbăvit din valurile bolii. Bucură-te, Lucifer prea frumos al înțelepciunii. Bucură-te că boala te-a adus pe cărarea bucuriei. Bucură-te că te-ai veselit de ajutorul fetei cele milostive. Bucură-te că ai biruit boala cea cumplită. Bucură-te că Hristos te-a încununat pentru răbdarea ta. Bucură-te, risipirea întristării celor căzuți. Bucură-te, mângâierea celor asupriți. Bucură-te, raza bucuriei celor suferinți. Bucură-te că Mântuitorul ți-a revărsat râuri de tămăduiri. Bucură-te, Sfinte Petru, piatră neclintită a mărturisirii iubirii lui Hristos. Cunoscând îndeaproape, Sfinte Petru, frumusețea cea sufletească a cinstitei Fevronia, a răsărit în inima ta spicele dragostei celei adevărate, pe care îngerii o binecuvintează, slăvind pe ziditorul încântării de Aliluia. Punând dragostea mai presus de toate, Sfântul Petru a voit a se căsători cu tine, înțeleaptă Fevronia. Deși nu erai cheaghină, înfruntând toate reproșurile celor supuși tradiției, iar noi, buna lui hotărâre lăudând, te mărim pe tine cu laude ca acestea. Bucură-te, vas al cucerniciei, bucură-te că te-ai adăpat din înțelepciunea Duhului, bucură-te că ai defăimat cugetările lumești, bucură-te că Hristos i-a răsplătit smerenia cea multă, bucură-te că te-ai nevrednicit a fi soție Domnitorului, bucură-te că ai căutat mai întâi împărăția cerurilor, bucură-te că te-ai ustenit pe căile vieții, bucură-te că ai avut inimă milostivă spre toți, bucură-te că ai strălucit mai ales cu frumusețea sufletului, bucură-te palat veselitor al stăpânului tuturor, bucură-te, oglinda frumuseților Duhului, bucură-te, cununa celor iubitori de înțelepciune, bucură-te, Sfântă Fevronia, înțeleaptă călăuzitoare către împărăția cerurilor.
boierii cei plini de pismă, nu au suferit să te vadă pe tine, Sfântă Fevronia. În cinstea de cheaghină, fiind luată dintre oamenii de rând, și nu au știut să cânte Domnului cu mulțumire. Aleluia! Sufletul tău era sfâșiat de durere pentru răutatea boierilor, Sfinte Petru, căci aceștia nu înțelegeau că podoaba virtuților este de mai mare preț la Dumnezeu decât moștenirea unui nume de cinste. Însă noi, lăudând buna ta înclinarea inimii, te cinstim cu aceste cununi de laude. Bucură-te că ai urmat cărarea voii dumnezeiești, bucură-te că mireasă plăcută Domnului ai ales. Bucură-te că ai lepădat sfatul cel rău al boierilor. Bucură-te că ai primit-o pe soția ta ca pe un dar de la Domnul. Bucură-te că ai deschis ochii sufletului spre vederea adevărului. Bucură-te că ai trecut puntea dragostei celei adevărate. Bucură-te că ai ales calea căsătoriei spre sfințire. Bucură-te că ai trecut peste ispitele vrăjmașilor. Bucură-te că te-ai mirat de răutatea lor. Bucură-te că ai urmat până la capăt gândul cel bun. Bucură-te că te-ai împotrivit cugetelor omenești. Bucură-te că ai moștenit împărăția cea de sus. Bucură-te, Sfinte Petru, piatră neclintită a mărturisirii iubirii lui Hristos. Boierii cei robiți răutății ți-au cerut ție, Sfinte Petru, să-ți părăsești soția, dar tu, ascultând de legea Domnului, te-ai împotrivit gândului celui rău, cântând lui Dumnezeu, aleluia. Din cetate ați fost izgoniți ca niște răufăcători, dar legătura dragostei dintre voi și mai mult s-a întărit, având pe Hristos pururea îndrumător pe căile vieții, răbdarea ta lăudând, Sfântă Fevronia, te mărim cu cântări ca acestea. Bucură-te că disprețul boierilor ai răbdat cu bunătate. Bucură-te că nu te-ai speriat de aspra prigonire. Bucură-te că ai luptat până la capăt pentru dragostea cea curată. Bucură-te că nu ai luat în seamă vorbele cele rele. Bucură-te că ai udat cu lacrimi floarea dragostei tale. Bucură-te că pe Hristos ai avut întărire. Bucură-te că nu ai vânat slava cea deșartă.
bucură-te că ai căutat dragostea cea duhovnicească. Bucură-te că deasupra răzbunării te-ai purtat. Bucură-te că Domnului ai înfățișat durerile tale. Bucură-te că întristarea nu te-a biruit. Bucură-te, pildă pentru soțiile cele înțelepte. Bucură-te, Sfântă Fevronia, înțeleaptă călăuzitoare către împărăția cerurilor. Mâhnirea te-a cuprins pe tine, Sfinte Petru, când ai văzut răutatea boierilor, celor ce v-au scos afară din cetate, dar inima ta se veselea de înțeleptele cuvinte ale soției tale, care cânta Domnului, Aliluia. Într-o barcă ați pornit la drum, călătorind pe marea învolburată a vieții, în aceeași barcă a iubirii celei înfloritoare. Iubirea ta cea neclintită față de soție, lăudăm, Sfinte Petru, cinstindu-te pe tine așa. Bucură-te că ai prețuit mai mult iubirea soției, bucură-te că poruncile lui Hristos ai păzit, bucură-te că spinii prigonirii ai răbdat, bucură-te că nu te-ai întristat de pierderea domniei, bucură-te că dragostea soției mai mult ai prețuit. Bucură-te, pildă de jertfă în urmarea pe cruce. Bucură-te că îngerii te întăreau pe drumul pribegiei. Bucură-te că legiuita căsnicia ai iubit. Bucură-te că ai prețuit virtuțile Sfintei Fevronia. Bucură-te că nu te-ai lăsat biruit de slava omenească. Bucură-te că Domnul te-a cercetat într-o mâhnirea ta. Bucură-te că ai stins focul durerii cu ale credinței cuvinte. Bucură-te, Sfinte Petru, piatră neclintită a mărturisirii iubirii lui Hristos. Pe soțul tău ai îmbărbătat cu înțelepte cuvinte, Sfântă Fevronia, mângâind sufletul lui întristat de răutatea boierilor, iar noi tăria ta duhovnicească mărind, cântăm Domnului, Aliluia. Înțeleptele tale cuvinte, cinstită Fevronia, ca o miere înțelegătoare s-au așezat în fagurele sufletului soțului tău, îndulcindu-i amărăciunea prigonirii și pe noi ne cercetează în durerile noastre cu rugăciunile tale, ca să te cinstim cu dragoste. Bucură-te că după cuvântul Domnului
ai mângâiat pe soțul tău. Bucură-te, sprijine clintit al Sfântului Petru, bucură-te, comoara dragostei cele adevărate, bucură-te, jertfă bine primită înaintea Domnului, bucură-te, cinstea soțului tău smerit, bucură-te, liman al celor înviforați, bucură-te, întărirea soțiilor celor credincioase, bucură-te, înțelepțirea cea tainică a fecioarelor, bucură-te, lumina călăuzitoare a celor încercați în ispite, bucură-te, că alungi norul ispitelor din familii, bucură-te, că ești gramnică rugătoare în necazuri, bucură-te, că întărești dragostea binecuvântată dintre soți, bucură-te, Sfântă Fevronia, înțeleaptă călăuzitoare către împărăția cerurilor. Furtuna necazurilor s-a bătut asupra cetății Muromului din pricina nedreptății săvârșite de boieri. Dar voi în taină vă rugați Domnului ca să se descopere dreptatea dumnezeiască, strigând cu glasul inimii, Aliluia! Cel mișcat de tristele întâmplări, petrecut de încetate, a pus necazurile pe seama nedreptății săvârșite de boieri și a cerut întoarcerea voastră la Domnie, bucurându-ne de lucrarea dreptății dumnezeiești mult, răbdătorule Petru, pe tine te lăudăm. Bucură-te că ai prețuit dragostea mai mult decât slava omenească, bucură-te că te-ai întărit pe piatra răbdării, bucură-te că aspre mustrări ai răbdat cu îngăduință, bucură-te că ai înfruntat viforul prigonirii, bucură-te că odihnă sufletului ai aflat lângă ta soție, bucură-te, icoana jertfirii pentru cei căsătoriți, bucură-te, liman al celor nedreptățiți, bucură-te că de pocăința vrăjmașilor te-ai bucurat, bucură-te că ai fost iarăși primit în cetate, bucură-te pe cetea dragostei celei bineroditoare, bucură-te, lumina celor prigoniți, bucură-te, rușinarea celor învechiți în răutate, bucură-te, Sfinte Petru, piatră neclintită a mărturisirii iubirii lui Hristos. Cu slavă și cinste ca niște biruitori, într-o răbdare v-ați întors în cetatea Muromului și cu faptele milosteniei ați strălucit, cântând neîncetat celui milostiv cu dragoste, Aliluia! iubirea voastră de sărat
și alergarea pe cărările virtuții v-a arătat pe voi icoane ale frumuseții dumnezeiești, cu razele căruia luminați-ne și pe noi. Iar tu, Sfântă Fevronia, primește de la noi cu nuni de cântări ca acestea. Bucură-te, slava Sfântului Petru! Bucură-te, plinitoarea osârnică a poruncilor dumnezeiești! Bucură-te că te-ai îngrijit de cei săraci! Bucură-te, poarta de scăpare a celor necăjiți! Bucură-te, biruitoare desăvârșită asupra patimilor! Bucură-te că ai umplut pe cei săraci de bucurie! Bucură-te că ai mângâiat pe cei îndurerați! Bucură-te, candela cea nestinsă a credinței! Bucură-te, bucuria nevoitorilor pentru Hristos! Bucură-te, căci cu dulci cuvinte ai alungat întristarea! Bucură-te că te-ai purtat deasupra valurilor ispitelor! Bucură-te, povățuitoare luminată a celor întunecați! Bucură-te, Sfântă Fevronia, înțeleaptă, călăuzitoare către împărăția cerurilor! Mai înainte de sfârșitul vostru pământesc, haina călugărească ați îmbrăcat, răvnind a vă muta la cele cerești, purtând haina albă a sufletului, prin care, având asemănarea îngerească, să cântați Domnului. Aliluia! Pentru aceeași zi și în același sicriu ați fost înmormântați, ca să vă înfățișați Domnului uniți cu legătura iubirii, primind de la toți cununi de laude ca acestea. Bucurați-vă, rugători neîncetați, pentru întărirea familiilor! Bucurați-vă, solitorii noștri, către Părintele Ceresc! Bucurați-vă, cei ce mijlociți pentru unirea noastră într-o iubire! Bucurați-vă, stele neapuse ale înțelepciunii cerești! Bucurați-vă, temelia bucuriei noastre! Bucurați-vă, pilde neîncetate de bună cuvință! Bucurați-vă, flori neveștejite ale raiului! Bucurați-vă, ocrotitorii tinerilor căsătoriți! Bucurați-vă, neîncetată pildă de jertfire plină de iubire! Bucurați-vă, turnuri neclintite ale împărăției! Bucurați-vă că acum vă desfătați într-o lumină a veșniciei! Bucurați-vă, cărări sfințite ale adevărului! Bucurați-vă, sfinților Petru și Fevronia! Cununa cea tainică a credincioșilor, bineplăcuți Domnului! O, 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 o,
sfinților Petru și Fevronia, icoana iubirii jertfitoare, cei ce ați păzit nestricată de mulțimea ispitelor, legătura dragostei voastre binecuvântate, întărind și sufletele noastre pe piatra iubirii duhovnicești, apărați cetatea familiilor noastre de toată tulburarea vrăjmașului, păzindu-ne de săgețile ispitelor, ca să cântăm fără încetare Domnului. Aliluia! O, sfinților Petru și Fevronia, icoana iubirii jertfitoare, cei ce ați păzit nestricată de mulțimea ispitelor, legătura dragostei voastre binecuvântate, întărind și sufletele noastre pe piatra iubirii duhovnicești, apărați cetatea familiilor noastre de toată tulburarea vrăjmașului, păzindu-ne de săgețile ispitelor, ca să cântăm fără încetare Domnului. Aliluia! O, sfinților Petru și Fevronia, icoana iubirii jertfitoare, cei ce ați păzit nestricată de mulțimea ispitelor, legătura dragostei voastre binecuvântate, întărind și sufletele noastre pe piatra iubirii duhovnicești, apărați cetatea familiilor noastre de toată tulburarea vrăjmașului, păzindu-ne de săgețile ispitelor, ca să cântăm fără încetare Domnului. Aliluia! Cu-ntreagă înțelepciune viețuind voi, sfinților Petru și Fevronia, dragostea cea duhovnicească dintre voi o ați întărit cu neîncetata rugăciune către Hristos, Cel ce a binevoit a vă arăta pe voi icoana iubirii, ziditoarea cetății mântuirii, pe care rugați-vă să o dobândească și cei ce vă cinstesc pe voi. Așa. Bucurați-vă, flori cerești ale luminii, bucurați-vă, legătură nestricată a iubirii, bucurați-vă, coline ale împărăției cerurilor, bucurați-vă, vase sfințite cu de lemnul înțelepciunii, bucurați-vă, peceți nestricate ale curăției, bucurați-vă, cei ce v-ați unit într-un gând spre desăvârșire, bucurați-vă, oglinzi sfințite ale tainelor Duhului, bucurați-vă, făcline stinse ale evlaviei, bucurați-vă, stele ce înfrumusețează bolta bisericii, bucurați-vă, pildă de iubire neclătinată de ispite, bucurați-vă că ați iubit viața într-o nevoință pentru adevăr,
bucurați-vă, Sfinților Petru și Fevronia, cununa cea tainică a credincioșilor, bineplăcuți Domnului. Pe mlădițele cele sfințite ale lui Hristos, pe râurile înțelepciunii care cu curgerea faptelor celor bune au veselit inimile credincioșilor, închipuind întrânsele râurile cele lin curgătoare ale Raiului, pe Sfinții Petru și Fevronia, ocrotitorii căsătoriei, să-i cinstim cu evlavie, plecând ramurile gândurilor noastre cu smerenie și înălțându-le mai apoi în cântări de Aliluia. Sfinților bineplăcuți ai lui Dumnezeu și prea minunați făcători de minuni, binecredinciosule Cneaz Petru și binecredincioasă Cneaghină Fevronia, osârnici rugători pentru noi către Dumnezeu, la voi alergăm și vouă ne rugăm cu nădejde tare, înălțați pentru noi păcătoși și sfintele voastre rugăciuni către Dumnezeu și cereți de la bunătatea Lui toate cele de trebuință sufletelor și trupurilor noastre, credință dreaptă, nădejde bună, dragoste nefățarnică, bună credință neclintită, sporire în faptele cele bune, pace în lume, bună rodire a pământului, bună întocmire a văzduhului, sănătate trupurilor și mântuire sufletelor. Mijlociți pe lângă Împăratul Ceresc pace, liniște și bună rânduială pentru toți binecredincioșii creștini. Păziți-ne pe noi de tot răul și pe toți dreptslăvitorii care la voi aleargă, adumbriți-i cu lucrarea harică a rugăciunilor voastre bineplăcute lui Dumnezeu și toate cererile lor, cele cu evlavie, împliniți-le. Așa, sfinților făcătorii de minuni, nu treceți cu vederea rugăciunile noastre, ci mijlociți pentru noi pururea către Domnul și cu ajutorul vostru învredniciți-ne să primim mântuirea cea veșnică și să moștenim împărăția lui Dumnezeu, ca să slavoslovim iubirea de oameni cea negrăită a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, a lui Dumnezeu, celui întreime închinat în vecii vecilor. Amin.